Și Sfântul Vasile la noi a sosit. Iată ascultare la noi a venit. Și Sfântul Vasile la noi a sosit. Bună vreme, veteran! Vișteați muzică! Cine e băiețatul? Veste, fata Mihai, vorbește cu târani, o vrut cu băpărăcă, veste de așa. Bună zice cine, puțe vete. Și înțeleg mine, dobe și doiagă. Barba mi s-a încăcit, dar când se va descârci, numai Dumnezeu de sus va ști. Dar cu tânără tinerețe, ramură de-a moșneagului bătrânețe, prea mare îndrăzneală ți-ai luat de pe mine. Tu nu ești în cască, nu? Dragnici, Dar cum de nu? nou, ce-ți trimiteți? Ce ai făcut? Ai de lână doi de pensionar de acum. Treci în locul meu cel părăsit. Îți mulțumesc că m-ai scăpat de la o greabelea. Vreau nu așa mult de. Decât să vă certați, mai bine o câte să puteți. Foaie de numărul, de când noștea m-am făcut, de când noștea m-am făcut, de când m-am făcut ocean, de când m-am făcut ocean, nu mai am niciun dușman, nu mai am niciun dușman. Prin codru cât am umblat, prin codru cât am umblat, numai de haiduci am dat, numai de haiduci am dat. Și al verde și-o suspină, și al verde și-o suspină, când haiducii și suspină, când haiducii și suspină. Că-și paliciuca am plecat, că-și paliciuca am plecat, singure el ne-a lăsat, singure el ne-a lăsat. Și-am să plâng așa cu jale, și-am să plâng așa cu jale, l-a pierdut și rău îmi pare, l-a pierdut și rău îmi pare. Ce vulbol s-a dat, să-ți foarte sigara. Cu toate după ale mine, merg cu haiduci după mine. Cu toate am înducmăt, nu-i paltul de folos. Noi orice, dragul meu, știi ce haiduci avea eu. Iar dacă sunt de bonit, el nu fie, Doamne, știi. Iar haiduci care e bună, și ce soare și ce lună. De dealul ce până dau de codul meu. Ați fost tare supărat, iar când codul l-am lăsat. 5 haiduci au fost cu mine, dar să știți că am trăit bine. Uite la cuie, măi frate, au hârtii nenumărate. Și dacă te uiți mai bine, doar haiduci vedeți la mine. Discutite pistoane, ori măsură prețioară. Le pus toate datei, ați văzut niște haiduci, sau poate fi că te-au văzut. E panic cel vestit, dar cu tine ce-i prețioare? Răspunde la întrebare. De mine fi de la munte, ori de-mi ești oțean de punte. Da, vă cunoști că sunt doar de canți ca mine nu mai am. După vorce-l vedeți, voi grăba și nu mă vezi. Da, trăiți, o poliție, unde ați fost și ce-ați făcut? Văzând că nu mai veniți, am zis că pe poliție vă opriți. Să mă prind azi pe mine încă nu e om pe lume. Eu de atâția am hoțe, dar la prins nu gândesc. Vezi să ai grijă mai bine de ceilalți aici ca tine. Azi sunt tare obosit. Pe haiduci mi-am dus. Prin codru cât am umblat, dar peste haiduci mi-am dat. Și-am pornit și pe la sate, poate mi-ai găsit vreun frate. Unde-s, mai haiducii mei, să hoțeți sărăcie? Băi, frății, că te-am zărit, tu aici la ce-ai venit? Spune-i unde nu gândi, frățiori unde o știi. Să trăiți, domn Paliciu, nu știu încotro să Fraților, vă spun asta în băutrici după mea. Căutați armătură să vă fie stare bună. Armele să le aveți toate că de om dalul fie ciudate. Armătură la haiduci și apoi vom pleca de aici. Iată codrul a lăsat Peste un colțat am dat. Dar curajul nu voi pierde că să ai după cine mă vede. De când am intrat în sat, fraților m-a speriat. Lumea mult oriunde cine ți-am cunoscut. Dar uitați-vă aici, armătură la haiduci. Cu picări cu picioare, armătură de tine. Vă fiți la voi, Palici și Colinul. Auzi-mă și pe tine, nu sar și clipi din tine. Dar să aici o Palici și eu de când mă uit. Spune-te că fie oare cu haiduci. Mai bine ți lăsii pe față, că mine nu știi ce zaci. Eu nu aveam cap de condus o de mult la groserandu. Dar nu știi ce o să fie, mai am pe chip de
Doamne, cine m-a învățat codrăgele lăsat? Că știi ce mare joare, ce pândește o șifrare? Lasă, frate, că să ai tu știu codră sau. Am venit să mă gândesc, pe mea-i proastă să-i găsesc. Și îndată să le spun că aș poliție pe mine. Fraților, mă știți pe mine, sui chibri și atât. Dar l-am vrut vedea ce am, pentru ele că găseam. Poate e dragul meu, pentru e foarte greu. Dar tu să mă trebuie, ce mai fac, ce mai fac? Mai bine la norocul nu ne-a văzut până acum. E pregătit mai bine, ca-și poliția de zi. Obiecția, mă, dragii mei, că sunteți ca și mine. Recuțilie puneți mâna și fiți gata întotdeauna. Am onoarea să stau să facem. Poate știți ce ați auzit de pali. Aveți cazul știți, n-au cheamă nici de el. Lășești prin sate, jefuiesc făcut dreptate. Și asta spuneți, dragii mei, cum să fugura pe ei. Să-i prisele pe tot mai că-ți mai ori cu credință și am un cât de biruință. Motelul și vitilă jefuiesc fără de mine. Dar chibriți că pățilă o să-ți cadă. Gândeți tu că a fost război și a trei capăi de noi. De din urmă s-au gândit să se apuce de moții. Și a mă inimă vitează pe haide ce vă departe. Și la ce umblați pe ei? Nu cumva ce să-i duci? Care-i șeful cel avem care stă? Văd că tare ce frământ, oricăi fie și din mine. Văd că mie de bine în gura, am să strâng pe măsura. De frământ cura te strânge, o temnie cola de strânge. Băi, hai duci aveți puțin, acum să-l văd omorât. Tu ai gradul de maior, de haiducii mei cidori. Ia mai linge-te pe bot, ca toți dinții eu zi spun. Ce-ai cu ăștia, frați, hai duce tot pasca ta pe ei. Hai, maior, știi ce mai eu te ghiște, măi. Echipa ai auzit? E cel mai mare bandit. Dă-i gura dacă vrei, dacă nu pe loc să tai. Doamne, ce bine mi-ai dat, ce ai zis pe ea. Dar mă rog la Dumnezeu pentru ajutorul meu. Am onoarea vă să-mi spuneți dacă ați văzut. O mare bandă de oți, ce n-au frică de tot. De prin oraș au jefuit și pe noi n-au sărăcit. Și să-mi spuneți, dragii mei, cum să pun mâna pe ei, cum să fac să găsesc și pe loc să-i arestez. Bă, bani te duce stai și de ce nu te predai? Că așa un fior în tine să-ți sorți sângele din tine. Capitane, capitane, când voi trage pasul palme, văd-ți mie de bine și tu, direct de tot. De voi cineva a fost, de pe Paliciuc l-a scris, o trebuie să întrebăria, a tot focul și uția. Lasă ca mi-ai tu drac, să-ți-l baită prin cap. Capitane, vierți jocul, să-ți pun partea și norocul. Zic contra te bate focul, încă ciocule ce faci, încă de poate să tragi. Ofițerii toți se tem, să-i fac tot acum eu. Îți robesc fără de milă, că mi-au cazul cam cu zilă. Ce-al te uita să mă spune că ți-o spune? Uite aici la inițiativă ăsta da băiat. Să l-o vezi eu să mă duc, pleacă în capul ăsta. Lasă-l că s-a pripat că ți-ai de moarte nu scăpa. O să stai bine, nu mai nici o săptămână. Ce să facem, domn Maior? Să chemăm un ajutor, să dăm un ordin urgent, să vină un locotenent. Să-ți prietele Maior, v-a venit un ajutor. Să vreau locotenent și mult am lucrat să vei. S-au lucrat ca ne, totul s-a vrea, hai duce. Care-i potera de hoți? Să-i preia toate vii mult. Așa ne-a amărât tot sumul de omor. Dar vă spune-le mai ales, el nu s-a luptat. În război a luptat și gloria am luptat. Care el să duci, știi? Hai mă luptat cu el. Dar cine ce-ți faci? Ce-ți faci? Tu cheamă, răspune muiere dacă să mă rog care fac. Ei, și ce mă faci muiere? Ți-ați forma să apuse. Dar sunt atât de miloasă de-mi tremură carnea pe oameni. Și ce s-o mă lăudați că pe noi ne arestat? Decât roabă cu rutine ofițerilor mai bine, hrana pieților de trup, până atunci, Paliciuc să nu te lași, lasă-l treuștea. Predați bada Paliciuc, eu de aici nu mă duc. Tu și cu ai duci de ați umplut țara de noi. Ofițerilor chemrat, că vine să mă legat, nu mai ochii mai ori, să-ți face mai mică. Lasă arma jos, băi, ce stai știu? Așa o cioră bine, să descă. Dar tu Paliciuc ce stai? Banda iute să o predai. Scoateți la înțelegă, iute ca să nu scăpăm. Văzându-mă înconjurat, mă dau în sfârșit de gat. Roți ai duciți-vă, nu poate să fac. Păi poliția e mare și nu-i clasă de față. Să lăsăm mamele lor să mergem toți în jos. Să rog din voi să mamele lor să mergem pe voi și mă duceți acolo. Adică m-a prins rău, îmi pare. Cântați-mi pe voi. Băi, băi, frați, că se prind eu. Băi, de acum la respectul. Foaie verde, paiovăz, Paliciuc merge la gros. Când ai duci după el, când ai duci
vor trăi bine, doar de acum moartea ne ține. Lanțuri pe mână ne-au pus, lanțuri pe mână ne-au pus, și la grăsări ne-au și pus. Închisoare foarte mare, închisoare foarte mare, și nu-i cazul de scăpare. Plângeți, frate, plângeți, surori! Plângeți, mame, plângeți, măi, haiduți și voi, că au rămas cotidienul. Doamne, soție, că ce-o Trebuie să-mi protejez o leacă, nu? Cum eu că am brat de închisoarea mi va pierde. Din prost cu asta de cadevros și va pierde. Să-mi spun nouă de asta, Băi, hai duce, te-a plăcat, care eu tot de la legat. Dă trei, domnule Maior. Mă dau bani ce armătură ca să scap cu legătură. Mă las de ce mă fac. Bani și iertat, bani și bani, dar de ne-ar încercat că bani. Oie, vedem în rodat, la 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 la. Hei, bani și iertat, la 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 la. Fie bucurie mare, la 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 la. Hei, a scăpat de la închisoare, la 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 la. Acum bucurosul tot, la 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 la. Hei, bani și nu mai e voi, la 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 la. Ca și patru când erai, la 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 la. Hei, multul patru mai aveai, la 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 la. Trăiască conducătorii, la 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 la. Hei, țăranii și muncitorii, la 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 la. Trăiască poliția, la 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 la. Hei, am avut bază în ea, la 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 la. Să viețul bine, fiți fericiți, să vă dea Domnul tot ce doriți. Armâți cu bine și bucurii, să vă dea Domnul și viață de copii. Armâți cu bine și bucurii, să vă dea Domnul și viață de copii. Bătea vieții după aliciptele măcii și ne-au răzit de național la mulți ani. Ura, ura, ura! La